Finanțarea proiectelor de investiții prin credit, prin sume împrumutate, este cea mai ieftină formă de finanțare. Există destul de mulți antreprenori care nu sesizează, nu internalizează această realitate și chiar și foarte mulți investitori pe piața de capital. Să ne gândim însă, dacă rolurile sunt invers, dacă tu ești investitor și ai de ales între a comite o sumă față de o companie care caută o formă de investiție, când îi acorzi un împrumut, fie că este o obligațiune sau orice fel de împrumut pe care îl acorzi, ai siguranța sumelor pe care le vei primi înapoi, uneori ai niște garanții care să acopere acel împrumut și, suplimentar, știi sigur că ești prioritar la încasarea sumelor înaintea acționarilor, înaintea posesorilor companiei respective. Cu alte cuvinte, chiar dacă ajunge acel proiect de investiții și acea companie ajunge într-o stare de dificultate, sumele datorate creditorilor, ție ca și împrumutător, ajung să fie plătite înainte a fi plătit orice sumă către investitori, către acționari. Cu alte cuvinte, ai prioritate la returnarea sumelor, ai prioritate în caz de insolvență sau de dificultate și știi exact care sunt fluxurile de cash viitoare. E normal să, la schimb cu aceste riscuri diminuate, mai ales dacă ai și garanții suplimentare, este normal să primești un randament mai mic decât dacă investești ca și ceilalți investitori în acțiunile, în equity-ul companiei. Dacă ești investitor în startup-uri, dacă ești investitor de orice fel în acțiunile, în equity-ul unei companii, știi că nu există nicio garanție de a fi răscumpărat vreodată, e posibil să fii locked in forever, nu știi niciodată, nu ai o garanție asupra sumelor pe care le vei încasa an de an și ești ultimul ca prioritate la distribuirea sumelor. Prima dată statul, după aia angajații, furnizorii, dacă ai profit, poate primești dividende dacă nu există alte proiecte de investiții, dar oricum ar fi, ești ultimul pe scara de distribuire. Și normal că, la schimb cu asta, cu aceste riscuri și incertitudini și volatilitate suplimentară pe care ți-o asumi, te aștepți să primești niște randamente superioare. Ei bine, dacă te aștepți să primești randamente mai mari la investiția în acțiuni decât la investiția în obligațiuni, în împrumuturile pe care le acorzi unui aceeași companii, întorcând din nou modul de a te uita, e normal ca și companie, ca și antreprenor care caută investiții, să înțelegi că finanțarea prin credit este mai ieftină decât finanțarea prin capitaluri proprii. De ce spun asta? De ce e relevant? Ce-mi veni? Mi-am adus aminte de o poveste pe care am experimentat-o într-una din tranzacțiile pe care le-am făcut. Și cred că e relevantă pentru felul de a te gândi al foarte multora dintre voi și atunci cred că ajută să aveți în vedere această observație și să internalizați treaba asta cu costul capitalului propriu este mai mare decât costul capitalului împrumutat. Am făcut o tranzacție în care am combinat două companii, am cumpărat o anumită companie și am integrat-o în echipa pe care noi o aveam. Oamenii care s-au alăturat, echipa care s-a alăturat, a primit pe de o parte un cash out, au primit o zonă de cash și o zonă de acțiuni la compania rezultantă. Deoarece era acel tip de tranzacție în care am considerat cu toții că dacă punem cele două companii împreună, o să ne fie mai bine tuturor. Și urma deci să construim pentru o perioadă de câțiva ani în continuare la această poveste împreună.
Care va să zic că am făcut totodată împreună cu oamenii aceștia și planul de afaceri. Noi cumpărăm de la voi acest business urmează să aducă, să genereze suplimentar, uite atâția lei ca venituri, o să aducă atâtea costuri, asta este marja brută pe care o cumpărăm, astea sunt costurile fixe pe care le va aduce echipa pe care noi o achiziționăm și deci ne reiese o zonă de profitabilitate în fiecare an. În mod real nu te uiți la profitabilitate cât la cash flow, dar între profitul operațional și cash flow, într-un business corect condus, este o diferență foarte mică sau ideal este cash flow chiar mai mare decât profitul operațional. Care va să zic că ne uitam în acest Excel cum o să facem noi împreună profitabilă această investiție și am arătat, am afirmat că pe de o parte nici nu aveam cash-ul respectiv și de asemenea că e irațional dacă l-am avea să-l deploiem pe capitalurile proprii în loc să ne împrumutăm. De aceea arătam acolo în Excel cum construim o poziție de cash din ce în ce mai bună ca să rambursăm împrumutul pe care l-am luat la începutul investiției. Le-am spus de la început, ne vom împrumuta ca să facem investiția, vă vom plăti vouă o parte de exit și vom finanța în continuare business-ul pe care îl facem împreună. La un moment dat, unul dintre antreprenorii respectivi a ridicat, a obiectat că asta înseamnă că trebuie să plătim să plătească ei, businessul respectiv, trebuie să plătească creditele pe care le luăm noi pentru că nu ne permitem să cumpărăm firma cu banii proprii. Acest argument a fost clar unul care arăta că nu înțelege problema de costul capitalului împrumutat versus costul capitalului propriu. I-am arătat că i-am dat să citească teoria economică, i-am explicat că dacă proiectul de investiție nu are sens, the economics don't make sense cu capital împrumutat, cu atât mai mult e nerelevant pentru tine să-l faci cu capitaluri proprii, din moment ce ele sunt mai scumpe. Dacă nu poate genera randamentul mai mic necesar ca să acopere threshold-ul pentru a fi finanțabil cu capitaluri împrumutate, cu atât mai mult nu poate genera randamentul necesar ca să acopere costul capitalurilor proprii. De ce e relevantă treaba asta când ești antreprenor? Când te gândești la orice proiect de investiții, cu cât poți să adaugi mai multă finanțare, mai mult credit, fie că sunt obligațiuni, fie că sunt credite bancare, îți vei crește semnificativ rentabilitatea capitalului tău, return on equity. Dacă tu pui 100 și te mai împrumuți încă 400, în total cumperi un activ cu 500, iar acesta este în stare să genereze destule cash flow-uri cât să ramburseze cei 400 de lei împrumutați plus costul de finanțare, vei obține un activ care valorează 500 pe care tu l-ai plătit cu 100 de la tine. E super relevant să faci treaba asta cu capitaluri împrumutate. De asemenea, dacă ești investitor într-o companie listată sau într-o companie care are de a finanța, care caută proiecte de dezvoltare, fie că sunt achiziții, M&A-uri, fie că sunt orice alte investiții, achiziții de active, deci despre care ne gândim, ai așteptarea că urmează să producă fluxuri de numerar în viitor, cu cât poți să finanțezi mai mult cu capitaluri împrumutate în loc de capitaluri proprii, este mai relevant să nu aloci capitalurile proprii. Este uneori, dacă ai dimensiunea și puterea financiară, soliditatea financiară necesare, este relevant ca tu să plătești dividende, să returnezi banii acționarilor, să le dai randament pentru investiția în equity, timp în care tu să te împrumuți ca să faci investiții.
Dau două exemple, poate bine cunoscute sau poate, sper, pentru alții de tipul eye-opener. Berkshire Hathaway a făcut acum câțiva ani o investiție semnificativă în casele de comerț japoneze, niște mega conglomerate despre care puteți citi aici. Berkshire a considerat că aceste companii sunt subevaluate și a alocat o zonă semnificativă, niște multe miliarde, în acțiunile acestor case de comerț. The trading houses, the Japanese trading houses. Berkshire are o grămadă de cash. Nu există vreodată în istoria de 20 de ani, de 40 de ani, de când cineva urmărește Berkshire, când poziția de cash a Berkshire să nu fie descrisă precum imensă. Ei bine, chiar și în aceste condiții, Berkshire s-a dus în Japonia, a emis bonduri în moneda locală, în yen japonez, s-a împrumutat cu cât a fost rata de dobândă pentru bondurile respective la o companie de AAA și a deployat acest capital în acțiunile caselor de comerț japoneze. Un alt exemplu faimos este Apple, care acum câțiva ani a făcut niște obligațiuni, a emis niște obligațiuni pentru a plăti dividende. Apple avea o poziție imensă de cash în toate acumulată în diversele locuri unde ei desfășoară business, nu era tot repatriat în SUA și nu a plătit dividende, ci a făcut răscumpărări. A emis obligațiuni, s-a împrumutat și a plătit dobânzi ca să facă răscumpărări, considerând că acțiunea era poate subevaluată sau că este un fel mai relevant de a returna bani către acționari. Ai zice că sunt, la o primă vedere, dacă nu te uiți la această disponibil cost al finanțării al capitalului propriu versus cel al capitalului împrumutat, niciuna din tranzacțiile astea nu are sens. De ce să te împrumuți când ai o grămadă de bani? Tocmai de-aia, pentru că te poți împrumuta ieftin. Cât timp poți să te împrumuți cu un cost mic și să plasezi acei bani la un randament semnificativ mai mare decât costul finanțării, este literalmente alchimie din punctul de vedere al companiei sau al antreprenorului. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de experiență, timp în care am fondat una din puținele companii din lume cu 17 ani de creștere neîntreruptă, una dintre cele mai mari companii de servicii IT din România, crescută cu ajutorul pieței de capital și multiplu Ironman. Am terminat 9 concursuri pe distanța de Full Ironman și 13 pe distanța de Half Ironman. Dacă ți-a plăcut acest clip, abonează-te și apreciez foarte tare un like, pentru că algoritmul funcționează cu treaba asta. De asemenea, dacă crezi că cineva din cunoscuții tăi ar putea să beneficieze de pe urma informațiilor pe care le-am inclus în acest clip, apreciez foarte tare și share.